Încă până vine, încă dacă nu trimite banii, încă până vine, atunci eu încă nu mai mă bag pe internet. Eu am ceva, o rugăminte să mi trimite ceva bani, o sumă de bani, acolo încă pe poștă să vine banii pe numele meu Covaci Zoltan. Să vine banii. Că vreau și eu să fac și eu casă. Vreau și eu să fac și eu la pruncii mei casă, că am și eu 10 copii. 10 copii. 10 copii. Nu. O vreau și eu să fac și eu, păi dacă mă ajute să primete ceva bani. Dar eu, încă mă pui eu încă pe internet să mă trimite ceva bani. Și mi-a murit frații mei și mi-a murit maica mea. Mi-a pășit taica mea boschetare, doarme afară. No, vă rog frumos, încă domnul Guța să mă trimite ceva bani. Dacă se poate. Să ne trimite ceva bani, că și eu sărac. Mă numesc? Nu, vă numesc încă domnul Guța și eu Covaci Zoltan din Sărvat. Să ne trimite ceva bani. În ce an ești născut? Eu în 1983 noiembrie 5. Pe unde ai mai lucrat tu, așa? M-am lucrat la Timișoara, am lucrat la Gerla, în Teșnat, am lucrat. Iar la pușcărie. Da, ai fost în pușcărie. Niciodată n-am fost. Nici nu vreau să mă duc. Pe unde mai lucrat, să zic? Pe unde am lucrat? În Teșnat am lucrat. Ce? Că pentru 150, dar ce 150? Dar se poate cu piciorul, că mă doare. Mă doare, dacă... Dar ce ai pățit la picior? M-a călcat tractorul. M-a călcat tractorul. Și îmi trimite ceva bani, că și eu sărac, am mărit. Vai de mine. Nu, n-am haine, n-am pantofi, n-am nimic, vine iarna. Ori îmi treabă să fac și eu, dacă se poate, că Guța e încă cel mai mare, e bogat. Dar știi că Florin Salam i-a luat corona? Na bine, păi sau la el, nu vreau încă să mă prezesc și eu. Încă stau la el încă stau la Sandișebă, stau la Costel Ciocu, stau la Florin Salam. Vreau și eu să mă prezesc și eu la el, dacă se poate. Să vină după mine, să mă caute. Să mă caute și el, dacă se poate. Că mă găsește, să face și el. E o poză și așa încă mă găsește. Ce număr de telefon ai? Păi eu n-am telefon. N-am eu telefon, că sărac. Ce telefon să am eu? Că eu sărac. Au telefon. Înțelegi că pruncheia afară de ce ai avut. N-am încă sunt. Dar femeie ai? Dar de unde? Eu strada Florilor. Strada Florilor. Și vreau încă vă rog frumos să vină încă după mine încă Nicoleta Guța. Că de aceea încă îmi place să vină după mine. Dar să vină cu mașina. Cu elicopterul, dacă vine cu avionul și orice. Și cu elicoptere și cu mașina, nu cu orice să vină. Că tare îmi place. Dar ți-a zis că ai femeie pe Etel. Lasă. Dar de unde că l-am eu? Că și eu îți văd. N-am eu femeie. Câți prunci ai? Cât? 10. Și lângă mine? 10 copii. Aici e cel mai mic. Talentai. Mai bine. Mă ține. Mă ține. Păi încă să ne trimite ceva bani pe strada Florilor. Da? Da, pe strada Florilor să ne trimite ceva bani, încă pe numele meu, încă Covaci Zoltan. Să ne trimite. Dar până vine, încă trebuie încă să fie banii. Să văd că
că cât bani încă treabă, încă să mi trimite domnul Nicolae Guța, că dacă mi trimite ceva bani, nu o să vină și el să vadă că ce hal stau și eu. Că și eu sărac, și vai de mine. Câți bani ai vrea? Păi cât? 100 de milioane. Numai? 1 miliard. 1 miliard. Dar ce e 1 miliard? Păi să fac și eu casă, să fac și eu, că am și eu treburile mele, necazurile mele, să vreau și eu să mă ajute domnul Guța. Dacă că vrei să mă ajute. Să mă ajute. Că dar mă vede pe internet că ce sărac sunt. Și ia, de scuz. Netăța. De scuz. Nu. Și vreau și eu să mă ajute și el. Că și el a fost sărac, încă mai sărac ca mine și a mâncat prunile Guța și a fost și el sărac ca mine. Și el încă toată lumea.